2025 a fost un an complicat pentru lumea inteligenței artificiale. Un an în care s-a trecut de la vindecarea cancerului la AI slop și de la temerea că ne vom pierde cu toții joburile. AI has already come for our jobs. Amazon announcing its largest job cuts in years. It fears that thousands of jobs are being swallowed up by AI. La un pic mai multă gândire critică. Are AI layoffs real or are they a scapegoat? Iar asta pentru că în multe cazuri, concedierile masive puse în cărca AI-ului s-au dovedit a fi minciuni, adică parte dintr-o campanie de PR menită să ne facă să credem pe toți, dar mai ales pe investitori, că lucrurile stau mai bine decât stau de fapt. Și chiar și în cazurile în care AI-ul a fost într-un fel responsabil de concedieri, vorbim despre niște concedieri extrem de riscante, făcute nu pentru că AI-ul înlocuia deja angajații dați afară, ci pentru că exista așteptarea să o poată face la un moment dat. Așa că am ajuns, pe bună dreptate, să ne îndoim de faptul că ar mai trebui să ne apucăm de plantat cartofi și ceapă. Știu că unii dintre noi s-au atașat de idee, dar poate că ne pripim dacă AI-ul ăsta nu e de fapt atât de șmecher. Dacă toată povestea asta se va dovedi a fi de fapt The so-called AI bubble. There's definitely a bubble. We are absolutely in an AI bubble now. It is going to burst. It is a bubble. The question is, when will the bubble pop? Valuations in AI are at a bubble. You cannot value a $50 million ARR company at $10 billion. Dar oare de ce nu? Despre asta vorbim azi. În primul rând, hai să vedem ce înseamnă acest ARR, adică Annualized Recurring Revenue, pe românește, venit recurent anualizat. Atât OpenAI cât și competiția, Anthropic, au comunicat sau scurs către presă acest venit anualizat al lor, care, după cum scrie și Ed Zitron aici, e una dintre cele mai abuzate statistici din lumea startup-urilor. Pentru că nu e vorba de câți bani a făcut o companie pe tot parcursul unui an, deși așa sună, ci de un fel de snapshot al unei luni înmulțit cu 12. Practic, iei cât ai făcut într-o anumită lună și consideri suma aceea reprezentativă pentru tot anul calendaristic. E ca și cum o florărie ia cât a făcut în luna martie și mulțește cu 12. Nu e reprezentativ pentru 12 luni reale, pentru un venit real. Dacă ai avut o lună, să zicem, în care s-au aliniat planetele, o folosești pe aia și o mulțești cu 12. Pentru că sună mult mai bine să spui că ai un venit anualizat recurent de $100 de milioane decât să spui că ai făcut 8,3 milioane într-o lună cu soare. Vorbim, deci, de o statistică care nu ține cont de fluctuațiile sezoniere, de faptul că ChatGPT, de exemplu, are vârfuri de consum, cum ar fi sesiunile universitare, urmate de perioada verii, de exemplu, în care studenții își anulează abonamentele. Companiile listate la bursă nu îndrăznesc de obicei să arunce în spațiul public acest venit anualizat recurent pentru că nu are niciun sens. De la ele există așteptarea să furnizeze date reale, câți bani au făcut pe bune. OpenAI și Anthropic vorbesc însă despre venitul lor recurent anualizat pentru că știu că în modul acesta vor ajunge în presă pe nemestecate niște cifre impresionante, care vor ajunge apoi și la urechile investitorilor. Care, da, așa e, ar trebui să știe mai bine de atât și să nu se lase păcăliți, dar, după cum știm cu toții de la crizele economice din trecut, în perioade din astea de hype și entuziasm nețărmurit, se iau și foarte multe decizii proaste. Vestea bună e că am început, în sfârșit, să ne punem niște întrebări importante legate de bani, de cât de mulți bani s-au dus până acum și se vor mai duce în promisiunile inteligenței artificiale și cât de înțelept au fost cheltuiți. Pare că am ajuns într-un punct în care ne întrebăm dacă e normal ca întreaga societate să-și pună toate ouăle în același coș, adică în sacul fără fund al AI-ului. Și prin ouă mă refer desigur la capital, electricitate, apă, infrastructură, date, inclusiv munca noastră creativă. Așa cum am făcut cu memoriile RAM. După cum probabil știți, trecem printr-o criză a memoriilor RAM, pentru că cererea centrelor de date AI a fost atât de mare încât a împins prețurile memoriei la nivelul record încă de la finalul lui 2025. Iar memoriile RAM nu sunt singurele afectate de cererea mărită și SSD-urile sunt acum mult mai scumpe și hard discurile. Trecem cu toții, fie că ne dorim sau nu, prin schimbări, unele foarte costisitoare. Practic, pentru un pariu. E un cuvânt pe care l-a folosit chiar Sam Altman de curând, nu eu. We might screw it up. Like, this is the bet that we're making and we're taking a risk along with that.
În același interviu, Sam Altman primește și o întrebare de bun simț de la Brad Gerstner, o întrebare care îl șifonează destul de tare. How can the company with 13 billion in revenues make 1.4 trillion of spend commitments? Mulți spun că dacă se vor face la un moment dat documentare despre cum s-a spart bula AI-ului, așa cum s-au făcut și despre bula.com, bucata asta de interviu va fi nelipsită din intro-uri și trailere. Nu e nevoie să te pricepi la investiții și analize tehnice de bursă ca să te întrebi, așa cum o face și Brad aici, dacă nu ar trebui să existe o legătură între cât de profitabilă e o companie și cât de mulți bani primește. Iar anul trecut chiar a părut că toată lumea se grăbește să arunce cu bani în OpenAI. Oracle s-a lăudat cu un deal de 300 de miliarde de dolari. Microsoft cu 250 de miliarde de dolari, sub formă de servicii cloud. Amazon a anunțat și el un deal de 38 de miliarde de dolari. Apoi CoreWeave 22,4 miliarde de dolari. De văzut acum însă câte dintre aceste dealuri vor fi duse la bun sfârșit. Pentru că, de exemplu, și Nvidia a anunțat anul trecut că va susține OpenAI cu 100 de miliarde de dolari. Numai că între timp lucrurile s-au schimbat. CEO-ul Nvidia, Jensen Huang, a criticat de curând strategia de business a OpenAI, iar planul de investiții bate pasul pe loc. Și probabil mai sunt și alte planuri de finanțare care bat în retragere, motiv pentru care Sam Altman a și anunțat de curând investitorii că s-a răzgândit. Nu mai visează să strângă 1,4 trilioane, ci doar modesta sumă de 600 de miliarde de dolari. Mult, puțin, nu mă pricep la sume din astea, dar ceva îmi dă cu virgulă. Vorbim, deci, de 600 de miliarde de dolari pe care se așteaptă să-i strângă din investiții o companie care a declarat că a încasat 13,1 miliarde de dolari anul trecut. Din același articol, aflăm și că ținta de venituri pentru 2030 este de 280 de miliarde. Am făcut un calcul ca să vedem cu cât ar trebui să crească anual venitul lor ca să ajungă în 2030 la cele 280 de miliarde. Am presupus că vorbim de o rată de creștere constantă, nu de salturi uriașe. Ce mi s-a părut interesant e că dacă adunăm la sfârșit aceste sume, ajungem, surpriză, la 600 de miliarde de dolari. Cu alte cuvinte, dacă totul merge surprinzător de bine, cu o creștere de peste 80% pe an, abia după 2030 încolo se pot aștepta investitorii să înceapă să-și recupereze investițiile. Dar subliniez, dacă lucrurile merg surprinzător de bine cu această tehnologie, dacă găsesc din ce în ce mai multe piețe pentru produsele lor și dacă produsele cu AI devin din ce în ce mai performante. Și ăsta e alt subiect interesant, pentru că nu am început să ne punem doar întrebări legate de cât de mulți bani ard aceste companii, ci și de performanța produselor. Aia reală, nu cea din profețiile lui Sam Altman sau mai știu eu ce articol science fiction. Avem, din păcate, în continuare o mulțime de jurnaliști care preiau, fără să stea pe gânduri, tot felul de predicții bombastice legate de performanța AI-ului, așa cum preiau și anunțurile despre concedieri masive puse pe seama AI-ului, fără să se întrebe dacă nu cumva AI-ul a fost doar un pretext. Îmi amintesc că undeva pe la începutul anului am dat peste un articol din Hot News despre Măruță, cu un titlu care sugera că atât concedierea lui, cât și altor oameni care lucrau pentru emisiunea lui, ar fi avut o legătură cu epoca inteligenței artificiale. Și am zis, ok, hai să citim ca să vedem ce treabă are AI-ul cu emisiunea lui Măruță. Deloc surprinzător, articolul nu venea cu niciun fel de dovadă în acest sens. Ba mai mult decât atât, spunea chiar că departamentul AI nu realizează emisiuni în această primă fază. Sugestia fiind, desigur, și aici că va exista o fază în viitor în care AI-ul va face emisiuni, așa cum va exista și o fază în care va scrie cod neasistat și va lua toate joburile programatorilor. Unul din miturile promovate intens în ultima vreme, pentru că e PR bun pentru convins investitori, e acela că scrierea de cod cu AI va ajunge atât de bună încât AI-ul va ajunge să se corecteze pe sine și să învețe din propriile greșeli. Numai că nu suntem nici pe departe în acest punct cu AI-ul. Motivul pentru care atât de multe resurse se duc în ultima vreme către zona asta de vibe coding e că e unul dintre puținele domenii în care se mai pot aduce îmbunătățiri. Îmbunătățiri care depind în continuare de cât de bune sunt datele de antrenare. Dacă ieșiți din bula hiperentuziaștilor AI și vorbiți cu ingineri software care sunt obligați de multe ori să lucreze cu AI la muncă, veți afla cât de multă supervizare e necesară în continuare pentru vibe coding. Deși liderii AI și-ar dori
ca noi să credem că am ajuns în acel punct în care îi dai AI-ului o temă, pleci de la birou pentru vreo 4 ore și când te întorci ai tema gata făcută și îi dai și release. Tool-urile AI pentru programare se pot dovedi într-adevăr utile, dar asta mai mult pentru task-uri plictisitoare și repetitive, care iau mult timp. Ele nu înlocuiesc însă munca unui inginer software, pentru simplul motiv că because the vast majority of work in software engineering isn't typing in the code. Vă recomand să ascultați și restul interviului despre cosplay-ul de inteligență pe care îl fac aceste tool-uri și de ce nu ne putem baza încă pe ele pentru design software. Înțeleg însă cum am ajuns să credem că progresul AI e de neoprit și că de acum încolo nu vom vedea decât din ce în ce mai multe salturi impresionante. După cum scrie și Cal Newport în acest articol, a existat o perioadă de euforie în care părea că tot ce trebuie făcut ca performanța acestor modele să crească e să crească și mărimea modelelor și calitatea antrenării. O perioadă care a început cu acest raport din ianuarie 2020, în care o echipă de cercetători de la OpenAI, condusă de Jared Kaplan, susținea practic că dacă vei continua să construiești modele tot mai mari de limbaj și să le antrenezi pe seturi de date din ce în ce mai mari, vei vedea niște performanțe șocante. Iar la câteva luni după acest raport, OpenAI părea să valideze teoria din articol, lansând GPT-3, care era de 10 ori mai mare și mai bun decât predecesorul lui, GPT-2. Un an mai târziu, scria și Sam Altman pe blogul lui despre cum AI-ul va lua din ce în ce mai mult din munca oamenilor și că va crea averi inimaginabile. Lumea se va schimba atât de radical și rapid, încât va fi necesară, spunea el, și o schimbare de politici ca să poată fi distribuită această avere. Comunitatea AI era în acest punct convinsă, ca să nu spun vrăjită, de ideea că tot acest progres va duce în cele din urmă și la AGI, inteligența artificială generală. În 2022, Gary Marcus, un antreprenor AI și profesor de științe neuronale la Universitatea din New York, a respins însă teza lucrării lui Kaplan, atrăgând atenția asupra faptului că așa numitele legi ale scalării nu sunt niște legi universale, ci mai degrabă niște simple observații care s-ar putea să nu țină la nesfârșit. Acest comentariu i-a atras, după cum a spus și el, excomunicarea din lumea machine learning-ului. Numai că avea dreptate. După GPT-4, progresul a încetinit, iar vibe-ul a început să se schimbe, iar GPT-5 a fost primit cu revolte din partea utilizatorilor. Un articol din TechCrunch surprinde foarte bine acest nou mood. Toată lumea pare să fie acum de acord că nu poți folosi pur și simplu mai multă putere de calcul și mai multe date în preantrenarea modelelor și să te aștepți să se transforme într-un fel de zeu digital atotștiutor. Genul acesta de observații au pălit însă în fața retoricii liderilor AI, care încă mai bat câmpii despre superinteligență și cât de aproape suntem de ea și cum ne putem aștepta să avem echivalentul a 50 de milioane de laureați Nobel într-un data center. Dar asta e treaba lor, să-i convingă pe investitori că merită toți banii și că urmează ceva măreț, pe când treaba jurnaliștilor ar trebui să fie aceea de a verifica pe ce se bazează promisiunile lor de măreție. Poate vă întrebați acum, dar de ce să verificăm? De ce să nu ne lăsăm pe mâna lui Sam Altman, CEO-ul OpenAI? Ce motive avem noi să ne îndoim de reușita acestui om, în afară de faptul că e antipatic, abuziv și că spune ciudățenii pe bandă rulantă? Un motiv întemeiat ar fi acela că nu ar fi prima oară când ar vinde gogoși la un preț exorbitant. I'm here with Sam Altman, the CEO and founder of Looped. Înainte de OpenAI, în 2005 mai exact, Sam Altman a fondat compania Looped, despre care cel mai probabil nu știți nimic pentru că a făcut o aplicație de location sharing pe care nu o mai folosește nimeni azi. Aplicația nu era oricum populară nici când era Altman CEO, motiv pentru care și evita să vorbească despre câți utilizatori are de fapt aplicația. Dar asta nu l-a împiedicat să strângă pentru Looped peste 30 de milioane de dolari din fonduri de venture capital și apoi să vândă compania în 2012 corporației Green Dot pentru 43 de milioane de dolari. 43 de milioane de dolari pentru o companie care a făcut o aplicație care avea, potrivit Reuters, 500 de utilizatori înainte de a fi cumpărată de Green Dot. De altfel, Green Dot a și închis aplicația la scurt timp după achiziție. Sam Altman s-a supărat atunci și a spus că numărul de utilizatori ar fi fost, de fapt, de 100 de ori mai mare decât au spus cei de la Reuters și că va veni cu date care să confirme asta, însă nu a mai venit. Probabil s-a luat cu următoarea lui pasiune pentru inteligența artificială și cu promisiunile că suntem, uite, atât de aproape să dezvolte o superinteligență care ne va lua toate joburile. Asta în timp ce unii oameni descriu cel mai nou model OpenAI, GPT-5, ca fiind the biggest piece of garbage even as a paid user. Acum,
Nu spun că tehnologiile cu AI nu vor deveni mai bune de atât, că nu va mai exista progres, ci doar că pentru din ce în ce mai multă lume din zona asta a tehnologiei devine vizibil faptul că progresul a încetinit în 2025, că nu mai vedem salturi uriașe, exponențiale, ci doar îmbunătățiri incrementale pe anumite task-uri specifice care sunt obținute prin post-antrenare de data asta, nu preantrenare. Și sunt puține domenii în care se poate face asta. Generarea de video e un astfel de domeniu și apoi scrierea de cod, instrumentele de programare. Astea sunt cele două mari piețe, să zicem, care au desigur foarte multe ramificații. Dintre ele două, înclin să cred totuși că mai bănoasă pentru companiile AI va fi partea asta de programare, dar și aici lucrurile vor depinde de cât de bine vor reuși oamenii să folosească aceste tool-uri și va conta în continuare să știi ce să le ceri și să fii capabil să supervizezi și să corectezi orice ai face cu AI. Ce vreau să zic e că nu suntem nici pe departe într-un punct în care AI-ul ne ia toate joburile. În mod sigur, nu jobul lui Măruță, cum lăsa acel articol să se înțeleagă. Suntem mai degrabă într-un punct în care devenim mai conștienți de retorica liderilor AI și de riscurile hype-ului. Iar asta cred că e de bine. Sau cel puțin așa am perceput eu ultima perioadă. Sunt curioasă cum ați interpretat voi ce se mai aude despre AI. Vă aștept în comentarii. Pe data viitoare!